Benvenut Iacob. Hai să vă arăt niște iteme de pe Metin 2.ro. Deci, bătălie, no, așa, asta nu e bună, frate, mură, așa, experiență, bun, încă o pasă de caca, lângă o pasă de caca, sfârșitare, 69 așa, longe, așa, uitați, asta prezint și costume. Acum să vă arăt un costum. Deci, am să vă arăt un dupe. S-ar putea să mă bată, dar hai să vedem. Of, dar mă bate. Pumpăre. V-am zis. Să vedem cât scad pe o armă la uite, aș trece de început. Se vede așa. Să văd scad cu magia 2. Wow, 7K. Dar cu magia 3. Nota înălțime, magia 4, de 3, 2 ori, magia 5, buf, de 2, 7, magia 3, magia 4, cam atât, să vă opresc, sper.